Salut, sunt Alex de la forriders.ro, iar astăzi o să spunem câteva cuvinte despre casca celor de la HGC Rafa 70, modelul Cosis aici de față. Rafa 70, ca toată gama Rafa, este o gamă premium a celor de la HGC. O să vină întotdeauna într-o cutie foarte frumoasă, foarte rezistentă. Hai să vedem ce găsim în cutie pe lângă cască, evident. Bun. Casca o să vină într-o husă foarte primitoare și catifelată, ca să nu ajungă absolut deloc zgâriată. O să vină întotdeauna cu pin lock inclus. Eu l-am montat deja pentru că, așa cum o să vedem mai încolo, am folosit casca asta. Pin lock-ul este inclus în cutie. O să mai avem aici manualul de instrucțiuni, pe care ar fi bine să-l citiți. Și un colant cu HGC pentru împătimiții care vor să și-l lipească pe frigider. Așa cum am spus mai devreme, casca am folosit-o, am testat-o, așa că nu o să vă plictisesc în acest filmuleț cu lucruri pe care o să le puteți citi pe internet, pe orice site sau pe site-ul producătorului despre această cască. Nu o să vorbim despre greutăți, despre materiale, despre absolut nimic. O să spunem așa, casca o am din luna martie a lui 2021, suntem în jumătatea lunii iunie și am folosit-o de atunci cu multiple ocazii în diverse împrejurări, să spun așa. V-am spus, pin lock-ul vine odată cu casca, este montat aici pe vizieră, l-am montat din prima. I-am adăugat și sistemul meu de comunicație, este vorba de un interfon cellular line Tour. Am montat pe cască, plug and play, foarte frumos. Locul difuzoarelor este deja săpat în spuma căștii, au intrat acolo perfect, fără nicio problemă. Ok, după cum spuneam, casca o am din martie și de atunci am început să merg cu ea. Am folosit-o în oraș, am folosit-o la plimbări în afara orașului. A avut ghinionul, ca să zic așa, între ghilimele, să prindă și o mică partidă de off-road destul de extrem. Și după care, iarăși oraș, plimbări mai lungi prin țară, pe vreme caldă, să spun așa. Ce a fost foarte impresionant din primul moment în care am luat casca și am pus-o pe cap, a fost că în momentul în care am pus această cască pe cap, mi-am dat seama cât de ușoară este. Deci, ne uitându-ne la cifre, senzația a fost efectiv de o cască ușoară. Nu mi s-a părut sub nicio formă că este grea. Deci a fost weightless. Nu părea să aibă niciun fel de greutate. Iar modul în care s-a mulat pe capul meu îți dădea senzația de siguranță, adică simțeai că ești protejat, nu aveam impresia că nicio porțiune a capului meu este rămasă expusă, este descoperită în vreun fel. Totul era înconjurat perfect și mulat în casca asta, fără puncte de presiune, fără niciun fel de probleme. Deci, cel mai probabil, atât timp cât o să vă alegeți măsura corectă, casca o să vă vină mănușă. Bun, ce ne-a plăcut la ea mai departe? Acest chin guard de aici, care este foarte inteligent făcut, asigură o etanșeizare perfectă la nivelul gâtului și bărbiei. Dacă alte chin guarduri, nu știu, ar permite un pic de curent de aer să pătrundă în cască, la acest model nu este cazul. Foarte confortabil, sigilează perfect, plus că ea aici are două aerisiri și cu două butoane, una operată din exterior de aici, iar cea de aici din bărbie de jos de tot este operată din interior. Și ca să nu trească să bagi degetul pe aici, să te chinui să-ți înfici degetul printre bărbie și chin guard, are aici o despărțitură mică și poți să bagi degetul în mers să operezi a doua aerisire din bărbie. Nose guard-ul foarte generos, n-am avut niciodată probleme cu aburirea. Pin lock-ul își face treaba senzațional de bine. O altă chestie interesantă, ochelarul de soare, care se operează de aici din lateral, poate un pic
mai greuți sau voi fi fost eu obișnuit cu manetuțele din dreptul mecanismului de închidere a vizierei, dar m-am descurcat până la urmă foarte bine. Atât ochelarul cât și viziera, bine, viziera are pin lock, dar ochelarul este tratat antifog și când mergeam pe la 4-5 grade am avut plăcuta surpriză să observ că dacă merg cu viziera închisă și cu ochelarul coborât, bineînțeles cu aerisirea din bot de aici, din bărbie deschisă, ochelarul nu s-a aburit. Ceea ce la alte căști am mai pățit. Deși tratate antifog, deși cu pin lock, nu se aburau vizierele, se aburau ochelarii. La modelul ăsta ochelarii nu s-au aburit. Vă spuneam mai devreme despre feeling-ul pe care îl ai la interiorul căștii, că se mulează foarte bine pe fața ta, că te simți protejat, te simți în siguranță și nu ți se pare că are vreo greutate. Ce ne mai place la interiorul ăsta este total detașabil și lavabil. Are aceeași funcție ca la căștile Scorpion de Emergency Detach. În caz de accident se pot scoate acești doi burezi laterali casca apoi ieșind fără nicio problemă. Este foarte moale. Foarte moale și uite că după câteva luni de purtat chiar nu are nicio urmă de uzură. Partea de jos de aici este îmbrăcată în piele. Zic ei să nu alunece atunci când o lași pe șaua motocicletei. Sincer, nu vă recomand să lăsați nicio cască pe șaua motocicletei. De acolo poate cădea din vari motive. Poate să fie ea cât de antiderapantă o fi. Ori o țineți în mână, ori o puneți undeva în siguranță. Așa. Spuneam că interiorul este foarte moale, foarte primitor. Hai să vorbim acum despre aerisiri. Aerisirile, destul de multe, v-am spus aici în față avem două cu această aerisire mică suplimentară. Priza de aer care aruncă aerul pe interiorul vizierei aici este mare și generoasă. Vă spun, n-ai nicio problemă cu aburirea vizierei. Încă două aerisiri aici în partea de spate, mai micuțe, și o aerisire principală sus aici cu două trepte. Ok. Ce fac aerisirile astea? Ventilația în această cască este senzațională. Atunci când nu vrei să fie cald, ai deschis prizele de aer și o să fii foarte bine ventilat. Mai ales priza aceasta de sus, principală, generează o foarte mare cantitate de aer în cască, mai ales dacă o deschizi pe treapta a doua. Ce nu ne-a plăcut la această aerisire superioară a fost următorul fapt. Sesizat inițial când erau 4-5 grade afară. Evident, o țineai închisă aerisirea că n-ai fi putut să mergi altfel, ți-ar fi înghețat capul. Există un anume unghi în care ții capul pe motocicletă, da? Nu mai știu, drept parcă nu, un pic mai înclinat, dacă îl găseai. Deci există un anume unghi în care, deși ai aerisirea aceasta închisă total, va intra un pic de curent de aer prin ea. Și dacă nu ai o cagulă pe cap, exact aici în creștetul capului o să-ți înghețe capul și nu o să fie prea plăcut. Vara nu e nicio problemă, e ok, adică dacă reușești să găsești unghiul ăla, chiar nu te deranjează cu nimic. Dar iarna, pe frig, cei care o să vreți să mergeți, dacă o să vreți să folosiți casca asta, vă recomand să o folosiți cu o cagulă ca să nu aveți această neplăcere. Bun. Mai departe, viziera. Viziera se închide foarte bine datorită sistemului de închidere de aici din bot. Se etanșeizează foarte bine pe chederul de cauciuc. Nu există nicio șansă să șuiere, fâsâie, sâsâie sau alte lucruri. Nu o să scape aer în interiorul căștii. Deschiderea se face operând acest butonel fără nicio problemă. Ce nu ne-a plăcut la ea? Dar repet, asta e un pic interpretabil. Atunci când viziera este deschisă maxim în poziția de maxim deschis și să zicem mergem cu peste 100 la oră, evident ar fi indicat să avem ochelarii jos ca să nu intre ceva în ochi. Să zicem că e vară, ai ieșit tu 100-100 și un pic la oră, ai ridicat viziera, vrei să te bucuri de peisaj, te uiți în stânga, te uiți în dreapta și când ți-e lumea mai dragă, flup, viziera asta o să cadă. De ce? Pentru că mecanismul, treptele în care lucrează viziera sunt mai moi, comparativ cu alte căști unde sunt mai dure și trebuie să tragi mai tare de vizieră. Aici treptele sunt mai moi. Dar de obicei nu mergem cu 100 plus la oră cu viziera deschisă la maxim pe motocicletă. Deci putem să acceptăm că
e un lucru ok. Spuneam despre ochelarul de soare că nu se aburește, este foarte bine tratat antifog. Ce aș vrea să mai rețineți este că atunci când o să-l deschideți în poziția maximă, să duceți butonul până la capăt, în momentul în care se aude un țac, ca să nu aveți surpriza să coboare de la vibrații în timpul mersului. Deci eu inițial m-am păcălit, ridicasem, zic ok, ridicat și m-am trezit că ușor, ușor începe să coboare și zic, băi, ce naiba, cască premium mâncat de ochelarul. Nu am dus butonul până la capăt. Ok. Spuneam despre comunicație, care are, să zic, locul pentru căști presetat, săpat în spumă direct, nu trebuie să faceți voi absolut nimic. A fost foarte ușor să o instalez pe cască și un lucru care cred că spune destul de multe despre silențiozitatea acestei căști este următorul. De obicei, comunicațiile sunt garantate să te auzi până pe la 80 la oră. Ei bine, motocicletă cei drept, de touring cu parbriz, tobă sport, deci destul de zgomotoasă, dar totuși viteze, nu știu, 100-130. Vreau să spun că pare să fie destul de silențioasă această cască, pentru că inclusiv la viteze de 100-130 la oră mă auzeam cu interlocutorul. Dacă vrei să asculți muzică, cu atât mai bine, se aude fără niciun fel de problemă. Sistemul de comunicare are noise cancellation, deci își face treaba extraordinar. Ideea este că te auzi foarte, foarte bine în această cască dacă vrei să vorbești la telefon. Evident, să nu exagerăm, nu știu, probabil pe o motocicletă fără parbriz, viteza până la care te-ai putea auzi mai scade. Overall, casca mi se pare un best buy pentru gradul de confort pe care îl oferă, pentru siguranța pe care o oferă. Mi se pare justificat prețul, iar personal mi se pare că este foarte confortabilă, foarte sigură, are o ventilație senzațională și este destul de silențioasă pentru ceea ce am eu nevoie pe motocicleta mea. Vă invităm să ne vizitați pe forriders.ro, unde puteți găsi modelul Rafa 70 și nu numai, al gamei HGC. Și dacă vă interesează și alte produse, bineînțeles și acelea vor fi disponibile pe site. Vă așteptăm să ne vizitați. La revedere!